Doamnelor, domnilor, bună seara! Sunt Monica Tăma și vă invit să urmăriți știrile Clar TV Muștel. Iată care sunt titlurile ediției de astăzi. S-a înregistrat încă un record în istoria Consiliului Local din Câmpul Lung. A fost cea mai scurtă ședință ordinară post-decembristă. Cruce monumentală dedicată eroilor și poartă de intrare în comunale Rești. FCA Argeș simte aerul rece al barajului. Ședința ordinară a Consiliului Local al municipiului Câmpul Lung a bătut recordul la timpul de desfășurare. A fost cea mai scurtă din istoria post-decembristă, însumând 15 minute. Pe ordinea de zi au fost 9 proiecte de hotărâre, care au fost aprobate în unanimitate, iar la punctul diverse niciun consilier nu a avut intervenții. Consiliul Local al municipiului Câmpul Lung bate record după record. După cele mai multe ședințe extraordinare din istoria sa, a venit și rândul celei mai scurte ședințe ordinare de la înființare până în prezent. Pe ordinea de zi, consilierii au avut de aprobat și discutat 9 puncte și toate au fost votate în unanimitate de cei 16 aleși locali prezenți la ședință. Prin urmare, s-au aprobat documentația de urbanism pentru un plan urbanistic de detaliu în vederea construirii de locuințe de vacanță, numărul de membri ai Consiliului de Administrație de la SECE Piețe Servicii Comunitare, dezmembrarea unui imobil la Piața Mică din Vișoi, în vederea amenajării unei parcări, și au fost prezentate rapoartele de activitate ale asistenților personali ai persoanelor cu handicap grav și al Direcției de Asistență Socială. Singurele proiecte de hotărâre unde s-au cerut explicații au fost la utilizarea unei sume din excedentul bugetar pentru acoperirea temporară a golului de casă și participarea municipiului Câmpul Lung la implementarea proiectului național Hub de Servicii al Ministerului Muncii și Solidarității Sociale. La primul proiect lămuriri a cerut consilierul PNL Anca Dumitrescu. Și eu nu înțeleg de ce nu... Adică am discutat cu doamna director financiar corporativ și mai explicat niște lucruri, dar totuși, cel puțin la problema cu iluminatul public, banii ăștia trebuiau să fie repartizați și să-i avem, pentru că această lucrare trebuia terminată înainte de sfârșitul decembrie, pentru că a început mai târziu, s-a început mai târziu și am înțeles că numai după ce primitem noi la, pentru banii europeni, niște documente, asta atunci se dau acest bani pentru finanțare. Dacă terminam până acum, cum îi luam? N-am înțeles-o, de ce nu sunt bani. O să vă răspundă imediat, doamna primar. Eu am să o las pe doamna director să vă dea explicațiile astea matematic. Vorbind, dar la toate proiectele europene pe care le desfășurăm, prima dată trebuie să faci lucrarea și după aia ai banii. Tocmai acesta este motivul pentru care noi am consumat foarte mulți bani anul trecut pentru documentații, iar anul ăsta o să facem cereri de plată și pentru toate documentațiile pe care le-am depus vom primi banii înapoi la buget. Așa se face cu proiectele europene. La cel de-al doilea proiect a vrut să afle detalii consilierul PSD Constantin Ivan. Platformă digitalizată, dar cred că ați înțeles asta din, nu știu dacă ați apucat să vă uitați pe tot, e o platformă digitalizată cu Ministerul Muncii, de care avem mare nevoie, trebuie să avem acces la ea. Dacă avem discuții? Numai o singură întrebare, locația care va fi? Se vor pune la dispoziție Direcția de Asistență Socială. În cadrul Direcției de Asistență Socială, cei care vor lucra cu beneficiarii direcției ai serviciilor sociale vor putea beneficia de această platformă și de terminal de echipamente de care se vor da în cadrul proiectului. Este un proiect integral al nivel național. Surprinzător a fost că, în afară de durata foarte scurtă a ședinței, nici la punctul diverse, consilierii nu au avut nicio sesizare sau problemă pe care să o pună în dezbatere. Să fie oare lipsă de activitate sau dezinteres? A fost aprobat bugetul pe anul 2023 al Consiliului Județean Argeș. Din suma totală, 55% este destinată dezvoltării, iar 45% este alocată pentru funcționare. Anul acesta, bugetul este mai mare față de anul trecut, însă și cu mai multe cheltuieli, datorate numărului mare de proiecte de infrastructură pe care Consiliul Județean le are.
Consilierii județeni s-au întâlnit într-o ședință care a avut pe ordinea de zi aprobarea bugetului județului pe anul 2023. Au fost discuții pro și contra, în mare parte venite de la consilierii liberali, care au adus o serie de amendamente. Multe dintre ele nu au avut sorți de izbândă, președintele Consiliului Județean, caracterizându-le ca niște fantezii fără suport real. Pentru anul acesta sunt aproximativ 150 de milioane de euro, un buget mai mare decât în anii trecuți, însă și cu mai multe cheltuieli. Asta datorită numărului mare de proiecte de infrastructură pe care Consiliul Județean Argeș le are, fie accesate, fie în implementare. Pentru al doilea an reușim să avem alocate sume mai mari de 50% pentru dezvoltare. Toate bugetele Consiliului Județean, de-a lungul timpului, pentru că prima obligație pe care o are un Consiliu Județean este aceea de funcționare a instituțiilor aflate în subordinea sa și a instituției în sine, am încercat prin toate mijloacele, prin proiectele guvernamentale și proiectele europene, să ducem la o sumă cât mai mare, ceea ce înseamnă zona investițională. Avem 55% din total buget alocați pentru dezvoltare. Este o mică scădere față de anul trecut, dar este, față de structura bugetelor altor județe din România, este o structură care instituează undeva în primele locuri. Anul 2023 este anul cu cel mai mare procent din buget alocat investițiilor. 55% din buget va merge către investiții și dezvoltare, iar 45% este alocat pentru funcționare. În ceea ce privește secțiunea de dezvoltare, propunerea cheltuielilor a fost fundamentată în concordanță cu strategia de dezvoltare a județului Argeș, fiind incluse obiective de investiții care sunt asigurate din fonduri externe nerambursabile, subvenții de la bugetul de stat, cofinanțări și cheltuieli neeligibile. La această oră sunt 24 de proiecte aflate în implementare. A fost scandal la ședința de Consiliul Local Căteasca. Mai mulți cetățeni au fost prezenți în sală și au avut discuții în contradictoriu cu primarul Liviu Năstase. Oamenii erau nemulțumiți din cauza că edilul nu a introdus pe ordinea de zi un proiect legat de transportul în comun și nu mai au maxi-taxi ca să se poată deplasa în afara localității. Ședința a fost suspendată, iar primarul a vrut să iasă din sală. A fost înconjurat de cetățeni și a lovit peste mână o femeie care îl filma. Polițiștii au întocmit dosar penal in rem. La ședința de Consiliu Local din Comuna Căteasca, ce a avut loc în sediul primăriei, s-a produs un incident care a dus la întreruperea acesteia. Mai mulți localnici prezenți au început să-i reproșeze edilului că nu-l interesează de soarta lor și că de la 1 februarie nu vor mai avea maxi-taxi în comună. Oamenii voiau ca pe ordinea de zi să fie introdus un proiect ce viza transportul în comun. Primarul Liviu Năstase le-a replicat că ordinea de zi a fost deja stabilită și nu poate fi schimbată. Tot el a sunat și a cerut ca un echipaj de poliție să meargă la primărie, unde discuțiile în contradictoriu puteau degenera. Când se iasă din sală, o femeie în vârstă de 61 de ani îl filma cu telefonul pe edil, cerându-i socoteală. La un moment dat, Liviu Năstase a lovit-o peste mână, filmarea a devenit publică. De ce plecați, domnul primar? Cu acordul public este al nostru. E domeniul public, domnul. E domeniul public ăsta, da? E primăria sa noastră. Mi-a dat peste telefon. Lasă-mă. Este domeniul public, e primăria sa noastră. Aici cotiză, mai aici dăm impozite. Mi-a pus o oprire pe pensie să dai impozit. Să-ți fie rușine. Da, mă, mi-a dat peste mână. Da, e, se vede pe cameră că m-a dat peste mână? Să vede, cum să nu. Foarte bine, îi fac. Imaginile au devenit publice, iar reprezentanții IPJ Argeș s-au autosesizat cu privire la faptă. În cauză a fost întocmit din oficiu dosar penal pentru săvârșirea infracțiunii de lovire sau alte violențe, sub supravegherea parchetului de pe lângă judecătoria Topoloveni, iar cercetările continuă pentru stabilirea tuturor împrejurărilor în care evenimentul s-a petrecut și luarea măsurilor legale care se impun.
Imediat după incident, polițiștii au adus la cunoștință femeii că poate depune plângere pentru lovire, însă aceasta a precizat că își rezervă dreptul de a se prezenta la poliție să facă reclamația în termenul legal. Anul acesta în comuna Lerești vor fi realizate două investiții care țin de identitatea și cultura acestei localități. Pe dealul Ciuha va fi montată o cruce de 20 de metri înălțime, dedicată eroilor martiri. Iar la intrare în comună se va construi o poartă care va aminti de vechea poartă de intrare în localitate. Edilul comunei Lerești a rezervat o sumă de bani în bugetul local pentru construirea a două obiective turistice și refacerea unor monumente de pe raza localității. Pe dealul Ciuha se va amplasa o cruce de 20 de metri în înălțime, care va fi iluminată, dedicată eroilor martiri. La intrarea în localitate, la gardă, va fi montată o poartă care va fi realizată exact cum a fost în urmă, cu mulți ani, poarta de intrare în această localitate. În urma actualizării PUG-ului, vrem să facem acel proiect și să executăm crucea de monumentul eroilor sau monumentul martirilor de pe dealul Ciuha. Va fi o construcție, o cruce de pe structură metalică de 20 de metri înălțime, executată de o societate de aici, de pe raza comunei Lerești, care o execută și o pune sub formă de donație, iar noi vom veni cu partea de structură, de iluminat, de tot. Va fi ceva reprezentativ pentru zona Mușcelului, având o vizibilitate de 360 de grade de la mausoleu, așa, o roată peste tot. Va veni exact acolo, vis-a-vis, în zona unde este acel releu de la Telecom, pe dealul Ciuha. Anul acesta să realizeze acea poartă monument, poarta de intrare în comuna Lerești, cum era ea pe vremuri când Lereștiul a fost declarată comună turistică, în anii 70. Aveți un proiect? Am găsit câteva fotografii și mi-aș dori ca cei care mai au pe acasă poze, fotografii cu acea poartă de lemn de la intrare de la gardă din comuna Lerești, să ni le dea, să ne facem și noi copii pentru a da constructorului. Poarta va fi pe structură metalică și îmbrăcată în stejar, ca să-i dăm acea formă autentică care a fost odinioară. Tot anul acesta va fi reabilitat Monumentul Eroilor din Curtea Primăriei, unul dintre cele mai vechi monumente de pe raza comunei Lerești. Cu siguranță, cel de-al doilea război mondial a fost unul dintre cele mai groaznice înregistrate în secolul 20. Chinurile fizice, viețile distruse, foametea și bolile produse de acest război au rămas întipărite în mintea supraviețuitorilor până în zilele noastre. Cartea propusă spre lectură în această săptămână de către bibliotecarii Bibliotecii Municipale din Câmpul Lung are legătură cu toate aceste orori. Romanul Gemenele de la Auschwitz ne prezintă o pagină de istorie care nu ar trebui să fie uitată de nicio generație. Specialiștii Bibliotecii Municipale Ion Barbu din Câmpul Lung propun pentru lectură din această săptămână o carte tulburătoare care are ca subiect pogromul pe care naziștii l-au creat prin exterminarea evreilor în lagările de exterminare. Cartea Gemenele de la Auschwitz, scrisă de Affinity Konar, prezintă viața pe care condamnații au trăit-o în acest lagăr de exterminare. Este povestea a două surori gemene care împreună cu mama și bunicul lor au parte de orori nebănuite, experiențe înfricoșătoare și suferințe care le schimbă definitiv viața. Când au fost eliberate de armata sovietică, traumele pe care le-au trăit le-au făcut să nu mai poată trăi o viață normală. Era un cântec pe care nu-l mai auzisem până atunci, o compoziție a dirijoarei. Ascultându-l, mă întrebam dacă ea are cumva o fereastră pe care noi ceilalți nu o aveam. Sigur, se bucura de o mâncare mai bună, sigur, dormea mai bine, sigur, primea câte o scrisoare de acasă, una necenzurată și plină de vești bune. Cântecul îmi înălța sufletul, îmi trezea un sentiment îmbătător și o imagine a viitorului care mă va aștepta într-o bună zi. Acest citat face parte din recomandarea de lectură din această săptămână venită din partea Bibliotecii Municipale Câmpul Lung. Este vorba despre publicația Gemenele de la Auschwitz, a autorului Affinity Konar, de la editura Litera. În anul 1944, gemenele Perla și Stasha Zagorski ajung la Auschwitz, împreună cu mama și bunicul lor. În această nouă lume întunecată, cele două fete își găsesc refugiul în relația lor specială, alinându-și suferința cu jocurile copilăriei și limbajul unic pe care îl împărtășesc. Ajungând să facă parte din așa numită amenajeria lui Mengele,
Gemenele au parte de un amestec de privilegii, dar și de orori necunoscuți celorlalți. Experiențele prin care trec însă le schimbă radical identitatea și personalitatea lor. Acestea sunt transformate sub povara unei vinovății și a unei dureri profunde. În seara aceea, în iarna aceea, la un concert organizat de teribilul doctor Mengele, sora sa, Alustașa, Perla, dispare. Aceasta își plânge sora, iar când lagărul este eliberat de către Armata Roșie, ea și prietenul său, Felix, pornesc la drum prin orașele devastate ale Poloniei pentru a o căuta. Rănile, foametea, haosul din jur, nimic nu reușește să stea în calea celor doi copii, motivați de o potrivă și de mânie, dar și de speranță. Rând pe rând se întâlnesc cu sătănii ostili, cu membrii rezistenței evreilor, dar și cu alți refugiați. Însă nicio clipă nu renunță la gândul că Mengele va fi capturat și pedepsit, dar și că își vor recupera, vor regăsi sora. Prin urmare, și noi vă așteptăm la bibliotecă să mutați această carte impresionantă privind durerea și tragedia din timpul celui de-al doilea război mondial. Este una dintre cele mai tulburătoare scrieri despre viețile mutilate în lagărele naziste. Cartea se citește cu sufletul la gură și reface o pagină nefastă a istoriei omenirii. Cei care vor să descopere ororile războiului pot împrumuta romanul de la Biblioteca Municipală din Câmpul Lung. FCA Argeș nu se regăsește în acest început de mini-retur de campionat. Echipa piteșteană a suferit prima înfrângere din acest an și a intrat în hora retrogradării după ce a pierdut cu 0-2 confruntarea de duminică de pe propriul teren cu FC Botoșani. Disputa din trivale dintre FCA Argeș și FC Botoșani a fost influențată de starea gazonului, unul destul de greu, însă moldovenii au fost cei care s-au adaptat mai bine la suprafața de joc. Oaspeții au început partida în forță, însă Straton a reușit să respingă șutul lui Roman II. Botoșaniul a deschis scorul pe finalul primei reprize, mai lat trimițând cu capul în plasă din centrarea lui Mboko. La pauză, staful tehnic al echipei argeșene a făcut o triplă schimbare, însă jucătorii nou intrați nu au venit cu plusul de calitate pe care îl așteptau antrenorii. Moldovenii și-au dublat avantajul pe tabelă în minutul 55 prin același mai lat, jucătorul botoșanului transformând o lovitură de pedeapsă acordată în urma hențului comis în careu de către Garita. Replica albui violeților a fost una palidă, singura oportunitate mai importantă de a marca aparținându-i lui Bertrand. La finalul partidei, antrenorul Constantin Schumacher a recunoscut că FC Argeș nu merita să obțină nici măcar un punct în acest meci. Deși echipa din trivale a intrat în hora retrogradării, tehnicianul are încredere în continuare în lotul pe care îl are la dispoziție. Schumacher le cere jucătorilor să trateze cu maximă seriozitate fiecare partidă pentru a putea ieși din zona minată a clasamentului. După acest meci de luptă, n-am ce să spun, echipa adversă o felicit, au jucat mult mai bine ca noi și au dorit mult mai mult victoria. Echipa noastră a jucat foarte slab, nu puteam să emitem pretenții după acest joc. Suntem supărați toți de să strângem rândurile, pentru că mai sunt destul de multe meciuri și ar fi păcat să intrăm o horă. Cred eu în continuare că echipa asta are valoare, chiar dacă multă lume nu crede sau se gândesc la altceva. Vin 200 de spectatori la stadion și sunt 5.000 pe Facebook și în jură, dar ne-am învățat, suntem învățați. Am fost fotbaliști, știu ce înseamnă lucrul ăsta. Îmi pare rău că s-a ajuns în situația asta, dar sunt sigur că echipa asta ușor își va reveni și va demonstra că merită să joace frumos și merită să fie în prima ligă. În acest moment echipa nu de baraj. În acest moment, da. Este un loc pe care nu ne-l doream la începutul acestui campionat. Nici nu ne gândeam la acest lucru. Repetă, să strângem rândurile, trebuie să demonstrăm că trebuie să lăsăm capul jos, nu avem voie să ieșim din casă, trebuie să venim la stadion, să plecăm de la stadion, venim dimineața și plecăm seara să ne antrenăm și să ne pregătim pentru ceea ce urmează, că vin niște meciuri foarte, foarte grele și dacă nu suntem atenți, o să fie foarte greu. Eu am încredere în jucătorii care au venit, sunt sigur că sunt jucători de valoare, trebuie să demonstreze în teren, trebuie să aibă o atitudine și le-am spus de la începutul campionatului sau mini-returul ăsta de campionat că campionatul românesc este greu, nu este un campionat ușor,
să nu joace pe vârfuri, dar nu trebuie să lăsăm în prisma celor care au venit. Trebuie toți care sunt la stadion, toți jucătorii, sunt, au venit 7 jucători noi, n-au jucat toți. Da? Ceilalți trebuie să demonstreze în teren și trebuie să-i ajute pe cei care sunt noi să le explice că campionatul românesc este un campionat greu și trebuie să înțeleagă toți că, indiferent de tactic, ce trebuia să facem azi, nu mai conta. Astăzi trebuia să fie un meci de luptă, un meci în care să fim agresivi, să fim primii la minge, să demonstrăm că trebuie să câștigăm acest meci. În urma acestui rezultat, FC Argeș a coborât pe locul 13 cu cele 24 de puncte strânse în 23 de etape, poziție care duce Piteștiul pe loc de baraj. Următorul joc pentru piteșteni este programat sâmbătă 4 februarie de la ora 14:30 în deplasare la Sibiu cu FC Hermannstadt. Milan Mitrović, antrenorul echipei de basket masculin FC Argeș, s-a declarat mulțumit de ceea ce a realizat alături de jucători în prima parte a sezonului. Tehnicianul sârb este încrezător în accederea vulturilor alb-violeți în play-off-ul Ligii Naționale de Basket Masculin. Într-o declarație acordată paginii oficiale de Facebook a clubului piteștean, Milan Mitrović, antrenorul echipei de basket FC Argeș, consideră că echipa este la un nivel bun, mai ales că în afară de prezența în top 10, echipa are asigurată și prezența în faza finală a Cupei României. Pot spune că sunt bucuros în mare măsură de ceea ce am realizat până acum. Acesta a fost al doilea obiectiv pe care l-am avut după calificarea în Final 8-ul Cupei, și anume prezența în top 10. Cu siguranță că puteam intra cu o linie de clasament mult mai bună în această fază secundă, dar au fost unele lucruri importante care nu au funcționat așa cum ne doream în unele meciuri. Altfel puteam privi clasamentul la început cu 2 victorii în plus. Nu vreau să uităm că am format o echipă nouă la Pitești și nu e simplu ca totul să meargă în direcții favorabile încă de la început. Au fost momente, așa cum spuneam, care nu au mers cum ne-am planificat, dar per total, băieții au luptat și asta este tot ce contează. Drumul nu a ajuns nici măcar la jumătate. Suntem încrezători că putem ajunge în play-off și trebuie să înțelegem că a doua fază de campionat înseamnă luptă, sacrificiu și putere. Iar eu cred că acest grup le are pe toate. Mitrović s-a referit de asemenea și la noi jucători ai piteștenilor și a avut cuvinte de laudă despre spectatorii piteșteni. Sper că C.G. Wilson și Joe Lawson să se integreze cât mai rapid în sistemele noastre, sunt doi jucători inteligenți, dornici de performanță și îmi doresc ca rezultatele cu ei pe parchet să fie unele bune. Vreau să le mulțumesc în același timp lui Trey Freeman și Dragan Zeković pentru tot ce au făcut pentru club, colegi și oraș. Nu pot încheia fără a le mulțumi fanilor pentru că sunt alături de noi, chiar și la partidele în care întâlnim echipe cu bilanț mai slab. Meciul cu Miercurea Ciuc a demonstrat că Piteștiul iubește acest sport. Urmează jocuri dificile și ne bazăm pe aportul lor, care este unul semnificativ, a declarat Milan Mitrović. Sportivele antrenate de Robert Licu nu au început tocmai bine returul în Liga Florilor. Handbalistele de la Mioveni au pierdut pe teren propriu disputa cu CSM Târgu Jiu. În primul meci din returul Ligii Florilor la handbal feminin, Dacia Mioveni a cedat cu 23-27, 11-12 la pauză în fața grupării CSM Târgu Jiu. Având în vedere eșecul suferit surprinzător în partida din tur, era de așteptat o reacție de orgoliu a echipei din Mioveni. Jucătoarele pregătite de Robert Licu au evoluat în fața unei săli pline, însă, din păcate, evoluția lor nu a fost la nivelul așteptărilor de-a lungul celor 60 de minute. Gruparea argeșană pierde o șansă importantă de a mai acumula puncte în clasament și rămâne pe locul 11 cu 10 puncte acumulate. La finalul jocului din sala sporturilor mioveni, atât principalul Robert Licu, cât și Raluca Nicolae s-au arătat nemulțumiți de rezultat. Da, din păcate e o echipă destul de incomodă și care se pare că joacă foarte bine împotriva noastră și nu neapărat mai împotriva noastră, și cu alți adversari au făcut meciuri bune, îi felicit, a fost un meci foarte, foarte bun din partea lor și au meritat victoria. Ce credeți că nu a mers bine la echipa noastră? Păi, aproape nimic. Nici faza de apărare nu a funcționat. Faza a doua, contraatac, am pierdut multe mingi în prima repriză, acolo unde puteam să ne desprindem la câteva goluri, n-am reușit. În atac nici acolo n-au funcționat mai nimic, deși meciul
L-am pregătit cu mult timp înainte, destul de bine. Părea că la antrenament funcționează lucrurile foarte bine. În teren au arătat altfel. Eu am încercat să iau puțin presiunea de pe ele. Din păcate, n-am reușit chestia asta. Probabil că le-am spus că nu e vorba de nicio revanșă, e un simplu meci în care trebuie câștigate 3 puncte, dar din păcate cred că presiunea a fost prea mare asupra lor și au pus-o singure și asta a contat enorm. Datorită greșelilor multe care au apărut în toate fazele jocului. Despre un meci cum a fost cel de astăzi nu sunt prea multe de spus. E clar, au avut mai multă determinare și au dorit mai mult, au fost mult mai lucide în momentele grele și aici s-a făcut diferența. Probabil și noi am avut un moment în care ne-am dorit foarte, foarte mult să ne luăm o revanșă oarecum după meciul din tur și am ajuns în cealaltă extremă. Pare că e mai greu atunci când se crede că e un adversar abordabil cu care poți câștiga. După meciurile pe care le-au făcut în tur, nu cred că este un adversar abordabil. Au demonstrat de ce sunt capabile. Trebuie să orice echipă care joacă trebuie să fie foarte atente pentru că au un joc destul de bun pe faza de atac și cu multă dorință în apărare. Următorul meci de campionat în runda cu numărul 15 e programat duminică la Măgura Cisnădie. Mâine, în județul Argeș, cerul va fi mai mult acoperit de nori, doar în partea de sud este posibil să vedem din când în când și soarele. Termometrele vor înregistra temperaturi cuprinse între 2 și 8 grade Celsius. În partea de nord, cerul va fi acoperit de nori și va ploua, iar termometrele nu vor indica mai mult de 6 grade Celsius. La Rucăr, la Nucșoara, vor fi până la 2 grade Celsius, la Mușătești vom avea până la 5 grade, la fel și la Domnești. La Câmpul Lung va fi ceva mai rece, termometrele vor înregistra 4 grade Celsius. Nu uitați însă și de umbrele. În partea de sud, cerul va fi variabil. Este posibil să vedem din când în când soarele, iar termometrele vor înregistra până la 8 grade. La Buzoiești și Recea vor fi până la 7 grade Celsius. La Râca, 8. La Pitești, vremea rămâne închisă, cerul va fi mai mult acoperit de nori și vor fi până la 8 grade. Și în Dâmbovița, vremea va fi în general frumoasă și mai caldă, termometrele vor înregistra până la 8 grade Celsius. În partea de nord însă, cerul va fi acoperit de nori și vor fi temperaturi de până la 6 grade Celsius. 2 grade vor fi la Râul Alb, până la 3 grade la Bărbulețu, iar la Voinești vor fi 6. În sudul județului, cerul va fi mai mult senin. Nu sunt anunțate precipitații, iar termometrele vor indica până la 8 grade. La Mătăsaru și la Găiești vor fi până la 6 grade Celsius. La Petrești și Vișina până la 7 grade, iar la Râscăiți și Corbii Mari vor fi 8 grade Celsius. La Târgoviște cerul va fi acoperit de nori, însă va fi cald, vor fi până la 7 grade. La noapte cerul va fi mai mult acoperit de nori și se vor înregistra temperaturi negative. Acestea vor coborî până la minus 7 grade Celsius. Mâine la Câmpul Lung cerul va fi acoperit de nori și vor fi până la 4 grade Celsius, însă va ploua. Ziua de vineri va fi una parțial însorită, cu temperaturi de până la 3 grade, însă este posibil să ningă slab. Sâmbătă vor fi cel mult 2 grade Celsius, cerul va fi acoperit de nori și sunt anunțate precipitații. Acestea sunt deocamdată informațiile, ne revedem mâine seară. Doamnelor, domnilor, grupajul informativ se încheie aici. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a urmări o nouă ediție a emisiunii Univers Cultural. Vă doresc vizionare plăcută și o seară frumoasă!